La început a fost cuvântul iubire. Respirația ta ajungea până la mine, stranie, ca o adiere de vânt, iar vântul străjuia în jurul meu ca o respirație tainică. Nu-mi mai amintesc din timpul acela decât locurile umbrite pe unde treceam și cerul înalt. Toate celelalte, dacă mai vin, le întâlnesc întâmplător, ca pe tine. Întotdeauna același ceas bătea ora, întotdeauna același sunet, aceeași oră, parcă toate lucrurile din lume ar fi avut o singură moarte în aceeași inimă. Zadarnic dau ceața ușoară într-o parte, arborii s-a pleacă deasupra cu crengile lor și rămânem singuri, întuneric, ca o profundă revărsare de ape. La început a fost țărmul meu, țărmul tău, și între noi iubirea, ca un ocean mort. Prima dată, soarele, în timp ce trecea de la unul la altul, căzu, pasăre de aur ucisă în valuri. Pe urmă, fără știrea noastră, ființe hrăpărețe coborâră pe țărmuri, umblară pe ape. Aceasta dură câteva mii de ani. Apoi, într-un târziu, animale marine veniră să muște din țărmuri. Acum liniile noastre mâncate se aseamănă cu profilul continentelor, iar sufletele, ca floarea nestatornică din spuma mării, se sfarmă în vânturi, se usucă pe stânci. La început, între noi, a fost un singur cuvânt. Acum, sute de cuvinte moarte se însuflețesc când respirația ta ajunge până la mine, stranie, ca o adiere de vânt.